Recent a cincea săptămână din competiția Survivor All Stars a luat startul. Jocurile au început, iar scânteile s-au aprins imediat. Un scandal a izbucnit între Jador și Iancu Sterp. Cei doi au strigat unul la altul, s-au luat peste picior și au aruncat cu vorbe grele. Primul joc din săptămâna 5 Survivor All Stars a încins spiritele, deși inițial nimic nu a anunțat conflictul ce avea să debuteze. Proba a început cu voie bună, mai ales din partea faimoșilor, care au intrat încrezător pe terenul de joc. Mi-a mers bine anul ăsta, am vândut mulți miei, multă brânză și îmi permit să am un avocat, a spus Iancu Sterp. După această replică, Jador nu s-a putut abține și a intervenit numindu-le pe Andrei Ciobanu cățel și începând să latre. Gestul artistului l-a scos din sărite pe Iancu Sterp, care a venit cu o replică tăioasă. Îți cumpăr toate femeile, toate oile și brânza toată, ai nebunit. Și te fac avocatul meu, nu numai pe tine. Îți iau 30 de oi, a replicat Jador.